Bun și bun găsit la al doilea episod de Skyblock. Am rămas aici, continuând drumul către minereuri. Mai trebuie, hai să luăm 4 bucăți de cobblestone și suntem gata să mergem. Acum suntem gata să mergem la minereuri. Nu știu prea multe, nici prea puține. Cred că ne mai trebuie 2 bucăți sau 3. Sau mai multe. What the fuck, ne trebuie mai multe. Vreo 2-3 bucăți. Mergem repede. Deci ne-am pripit. Nu 4. Ne trebuiau 7 bucăți. Mergem repede. Are și emeralde. Da, fix la jumate, mă. Bye bye, cobblestone. Dacă am dat drumul la cobblestone și a apărut altul. Nu, fierul. Că la început e important. Și nu știu dacă se aude la voi că eu în acest moment am căștile pe cap. Și da, în episoade cu facecam nu o să mai apară deoarece cum să vă zic eu, se mișca telefonul, se mișca și facecam-ul. E enervant. Am deja 8 bucăți. Bun. Facem scară. Să urcăm. Goldul nu cred că o să-l luăm. De fapt, nu o să-l luăm. Avem ce să facem cu goldul. Care pe Minecraft poate de șansă poți să-ți faci enchanturi. Aici era o bucată de fier, dar acum nu mai este. Bun. Să radem tot de aici. S-ar putea ca duminică, sâmbătă, s-ar putea să nu postez, deoarece am de făcut un preț pentru școală. Nu. 25. Data trecută când am ajuns aici m-am plictisit să tot fierul. Era foarte mult. Dar foarte mult. Bun, tot o să mai călătorim pe insula aia. Să extindem insula și o să încercăm să facem o casă. Să iau doar un stack de fier momentan. Nu vă la cine trebuie mai mult. Armură, unelte, cam atât. Să mai mult diamant
decât lemn. What the fuck? O bucată de fier. Mai spart cel mult două. Da, două. Băi, băguit toporul, târnacopul ăsta. Nu mai băguit. Da, măcar am luat tot fierul pe porțiunea asta. Niciun stack. Fuck that. Sau și cărbune. Deci, la 42 de bucăți ar veni vor 6 cărbuni. 6 cărbune ar veni la 42 de bucăți. Un cărbune face cât 8 bucăți. 5 ori 8 e 40, deci nu e bine. 6 ori 8 48. Te făm ok, mergem pe margine. Nu știu dacă am nici furnace n-am. Da. N-am furnace. Încă 2 bucăți. Asta. Voi. Furnace. Da. Cele 6 bucăți. Acum ăla n-a mai crescut. Deoarece era zăpadă pe lângă el. Locuri. Să mutăm saplingul de aici. Rămâne cât de repede. Mai repede. Trei bucăți. Încă una să ne facem buți. Să spui aia care ne-i falling damage. Guys. Din Fedar. Bun. Aici este mâncare. Ora mea de drop. Mai facem cablu. Încă o extindere. Avem bucățele de dirt. Am început extinderea. Nu mai avem fonduri. Ne mai trebuie încă 15 bucăți. Option. Difficulty. Haide. Mobi. Am zis eu că Nicolai n-a crescut copacul.
supraviețuirea mea ar fi tare. Dar pentru mine nu. Dropează un sapling. Atâta trebuie tu să faci, să dropezi un sapling. Fac de dacă nu mai dropează niciunul. Kill. Never slap it. Bun, nu avem decât să am să de aici. Și nici ce nu dropeze bine. Lăsăm asta aici, armura. Și mergem dropă, aveți alte insule. Luăm saplingurile, dacă sunt așa ceva. Hai să l-am purple. Insula mea. Unde e insula? A, uite. Mergem, dropăm aici, luăm un sapling și după aceea iar dropăm și mergem încolo. Și încheiem episodul. Acest episod n-am făcut prea multe decât direct drop. Deci, chiar le iau și pe astea. Avem doar de număr de sapling. Are. De drop la sapling. Paciente, n-avem ce face cu saplingurile. Fuck you. Bun, am atât. Am plonjon. Mergem la verde. Și ar mergem să dăm un drop și încheiem episodul. Doamne, să dau drop bine după la sfârșitul episodului. Doamne, să dau drop cum trebuie. Deci da, oameni buni, cam atât cu acest episod. Eu am fost Răzvan Mică și ne vedem data viitoare. Vedere, pa!